A plecat. Filmarea acum. Hai. De lumină dacă vreau să... Așa e, da, să fie bun. Ștefan! Dar țineți că... Gata, hai. Să nu cadă, să nu cadă. Hai, dansează, ia. Ia uzi. Haide, bă! Se uită la tanti cum dansează că e... N-auzi! Dă-te pe aia, zile picioare. Haide, așa! Hai, frezuță! Haide! Hop! Și el, hop! Bravo, puiu! Woo! Cioaca goală! Să pupă bunica cioaca! Uite de aici, nu vezi că mă strâng! Uite că funguleți! Uite funguleți! Iar! Opa! Așa! E cu trampolina, hai înapoi! Hai înapoi! Ține-te bine, ține-te bine! Ia uite, te zici că nu știe! Înapoi! Ce să spun? Hai înapoi! Ștefan! Stai mă, de pe ăsta la tine. E sexy! Tantia aia e sexy! E sexy, bravo! Da? E sexy? Foarte sexy, spune! Foarte sexy este! Dansează, tanti! Dansează și tu, hai dansează! Hai dansează! Cum face fata, hai și tu! Așa, așa, așa! Așa! Bravo, puiu, bravo! Așa, așa, hai dansează, dansează! Ei, apau și acțiune, chiar așa ne dansează! Hai, du-te în pat la bunicul, puiu! Du-te în pat, că nu mai am... Nu mai am unde să mă duc mai în spate! Hai să ne urcăm! Ia! Așa! Macaraua! Macaraua! Ia uite-te! Noi suntem și cu cucu gol pe aici! Și ne facem poze cu cucu gol! Asta e interesant! Aia e, cu cucu gol! Băi, noi ne facem poze cu cucu gol! Păi, ce are? Ce mai căruți? Ia uite! Bă, cu cucu gol ne facem poze noi! Telefon! Da! Alo! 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 S-a întrerupt, da, mamă! N-ați văzut un calmaro? N-ați văzut un calmaro? Iezi! N-ați văzut un calmaro? Iezi! Alo! Zic cu eu! Alo! N-ați văzut un calmaro? N-ați văzut un calmaro? Ia zi maro! Cum zici tu maro? Bravo, puiu! Ce mai zici tu? Șoacă mică și bebică! Șoacă mică și bebică! Cum face calul, puiu? Așa! Bravo, bravo, puiu! Și ambulanța? Cum face ambulanța? Bravo, puișor! Cum mănânci tu semințe? Ia, arată-i numai Așa mănânci semințe? Așa. Ia zi Melcu! Melcu, bravo! Bravo, puiu! Cum zici când vine mașina?
Tare? Vine mașina tare? Stai! Așa, zicem stai! Stai, că vine mașina! Da! Bă, și eu nu știam. Bine că am aflat toate secretele tale. Place muzica? Toate secretele la muzică. La tanti! Sănătate, puiuțu, sănătate! Mai bună decât toate. Puiuț micuț!